culo de curte. Să-i dea mamițica lăptic băiatului? Hai să-i dea mamițica lăptic. Bă, dar dracu de șapră. Mamita. Și cum îți spuneam? Dar de Bismarck. Un dulău de curte. Papa Dopolina are un cățelușă, Dambilica. Și-a de alături de mine, suntem prietene, tare frumoșică. Da. Și dumnealui, curte teribilă, craiule. Craiule. Mizerabila de servitoare, o dobitoacă. Da. I-am spus când a scos dimineața afară din casă. Bagă de seamă, zic. Nu care cumva să scape iar la Papa Dopolina, că-l rupe Bismarck. Dulăul ofițerului care și-a de cuchirie la ea. Aaaa. Eu nu știu ce făceam prin casă, când aud odată schirălăituri și țipete. Vai de mine! Moare băiatul! Moare băiatul! Moare Bubico! Moare Bubico! Vai și țip și strig! Și mi l-a aducea dobitoaca pe brațe, tăvălit, creșinat și moale ca o cârpă. Dă-i stropește-l cu apă, dă-i codicolo pe la nas. Ce-am pătimit, numai eu știu, două săptămâni a zătut, am adus și doctorul. Dar în sfârșit, slavă Domnului, a scăpat. A scăpat, da. A scăpat. Ah, mai merge la Zambilica băiatul? Ca să te rupă Bismarck. Cineva îl iubește. Da. Bobo! Bobo! Uite, Bobo!